Alergiile sunt boli frecvente la ora actuală și pe zi ce trece numărul lor crește din ce în ce mai mult. Sunt boli de natură imună. Se produce un conflict imun între factorii de mediu, alergenul, care pătruns în organism duce la apariția unor anticorpi. La a doua stimulare, când vine organismul a doua oară în contact cu acel factor, se poate produce o reacție brutală. Nu toți indivizii, nu toți oamenii au astfel de reacții, dar la unii organismul este dereglat, ca să spunem, și produce acești anticorpi în exces. Producerea acestora în exces duce la o serie de manifestări inflamatorii care pot să fie localizate la nivelul pielii, la nivelul mucoaselor, la nivelul pielii apare urticaria, la nivelul mucoaselor poate să apară rinita alergică, la nivelul aparatului respirator poate să mai apară astm bronșic, deci, sau la nivelul tractului digestiv, diverse intoleranțe alimentare, diaree, vărsături care să aibă ca substrat o alergie. Alergia poate să fie respiratorie, poate să fie alimentară, poate să fie medicamentoasă, poate să fie la înțepături de insecte, la polen, deci la diversi factori din mediu. La copil este frecventă în primul an de viață alergia la proteina laptelui de vacă, e una dintre primele alergii, dar mai târziu apar alergiile respiratorii de tip astm bronșic și sunt foarte mulți copii care au asemenea manifestări și dacă ar fi să iau numai ultima perioadă când în 2 zile în spital, într-o gardă de weekend de 2 zile în spital s-au internat 18 copii cu insuficiență respiratorie din motive toți cu componenta astmatiformă, sigur cu o declanșare virală pe un fond de teren alergic atopic, atunci este un semnal de alarmă. Sigur că pentru alergie există o gamă întreagă de medicamente alopate care pot fi folosite, dar avem la îndemână și medicamente homeopate. Putem să folosim, să controlăm apariția unei crize de astm, putem să o tratăm. Sigur că uneori este nevoie și de tratamentul alopat. Putem să le îmbinăm cele două metode terapeutice, alopatia, homeopatia, au importanță, zic eu, homeopatia au o importanță mare în prevenție. Acolo unde poți să previi, cred că e mai important decât să ajungi să faci tratament. Putem preveni infecțiile respiratorii din sezonul rece, care sunt factori favorizanți pentru a declanșa manifestări astmatice. Avem remedii de tipul influenzinum, aviare, apoi putem să prevenim reacțiile de intoleranță la histamină, tot așa prin administrare de pulminhistamin, de histaminum. Sigur că avem remedii homeopate la îndemână. Într-o urticarie putem să folosim apisul. Totul este să știm în ce etapă intervenim, să apreciem forma de boală pe care o are pacientul, pentru că dacă este o urgență medicală vitală care îi pune în pericol viața pacientului, este un șoc anafilactic, atunci, sigur, până ajunge la spital, îi voi putea da un apis, îi voi putea da un aconitum să-l liniștesc, dar nu voi putea să îl vindec. El va trebui să ajungă la spital și să-și primească tratamentul de urgență, dar eu pot să-i asigur un confort până ajunge să-și primească tratamentul care trebuie. Totul este să avem la îndemână aceste medicamente, pentru că rețeaua farmaceutică nu e încă suficient de bine pregătită cu medicație homeopată, așa cum este cu cea alopată. Sigur că noi cunoaștem care sunt farmaciile mai bine aprovizionate, dar ar trebui să se lărgească această rețea
mai mult, așa cum este cea de alopatie, să fie și cea de homeopatie, la îndemâna oricui. Și oricum nu recomand ca medicamentele homeopate să fie folosite după ureche, ca să spun, și să fie indicate de un medic care are pregătire în acest domeniu, pentru că și consultația homeopată este la fel de importantă ca și cea alopată.